diferiți, la grupuri din ce în ce mai mici și mai diferite. La grupuri de pleziriști săraci, pentru că mă uitam la parte din concluziile astea, la numerele României, se uită mai mult la ce cumpără, stau două săptămâni, petrec vacanțele în România, ce Dumnezeu mai era, consumă mai degrabă, cumpără mai degrabă mărci românești, și mi-e greu să nu le scot, să le scot din contextul economic. Cred că un factor mare acolo e fiindcă altceva nu-și permit, nu fiindcă țin la mai tare la, nu știu, de Lapo decât la Hochland. Ne izbim de povestea asta, de oameni săraci, ne izbim de oameni care nu mai vor să plătească. Pentru mine cea mai, nu știu, îmbogățitoare, ca să zic așa, experiență din ultimele săptămâni a fost o conversație pe Facebook, Viplay versus Voio, la care am avut 100, am pus un status și am avut 106 de share-uri și 800 și ceva de comentarii, n-am înțeles nimic, n-am scris în viața mea pe Facebook să aibă 800 de comentarii. Și m-a speriat foarte tare, dorința oamenilor, dar nu mai plătim nimic. Venise cu vine, le vrem gratis pe toate. Și cu ăsta trebuie să le vindem lucruri. Oamenilor care nu vor să plătească. E challenging. Hai să zicem. În rest, nu știu, că eu pe mine mă sperie multe din concluziile astea din alt punct de vedere. Mă chinui să pornesc un partid. Mi-e foarte complicat să știi cu oameni care nu vor să facă nimic, care nu vor să rupă sistemul, care nu vor, e foarte complicat. Da, de acasă, știu. nu știu ce Dumnezeu face în românii pe care îi cunoaștem noi, eu mă bucur să mă fac studii de-astea ample. Românii pe care îi cunoaștem noi, îi cunoaștem în ultima vreme doar din studiile numite focus grupuri. De câte 6 indivizi de pe stradă care sunt dispuși contra unei sume de 15 lei sau, nu știu, 20 de lei, să stați să judece un spot undeva pe la prânz. Deci, eu îmi imaginez că n-au absolut nimic mai bun de făcut. Și care judecă și spoturi pentru produse bancare și pentru detergenți, cu aceeași competență. Ăia sunt românii de care mă izbesc, eu părerile lor le văd tot timpul. Le văd și clienții noștri părerile alea, ei ne fac spoturile în ultima vreme. Aud foarte multe despre tineretul care vrea să rupă norii și să facă. Și mie mi se pare că se face doar pe Facebook. Nu se face în realitate absolut nimic. Despre, nu știu, deschiderea asta către online, către cumpărături. Și mi se pare că de unde mă uit eu, cel puțin cum mă izbesc eu, este o poveste absolut declarativă. Mă uit la toate brandurile care au nebunit cu să avem mulți bani pe pagina asta de Facebook. Și avem 50.000 și sunt raportări de asta, văd tot felul de comunicate de presă. Avem 50.000 de fani, avem 100.000 de fani pe Facebook. Și market share cum stați? Am mai scăzut 10%. Și nu înțeleg. Nu înțeleg cum este ruptura asta între ce zicem că facem sau între like-ul de pe Facebook, cum a ajuns să fie atât de valorizat. Și comportamentul de cumpărare. Bâșbuim, să știi. Mie așa mi se pare, că începem să ne prindem de niște mecanisme noi care nu, nici măcar nu sunt ele definite. Sau nu s-au așezat într-un fel și să zici că e vina noastră că nu ne-am prins cum se desfășoară procesul. Nu, mi se pare că toată lumea caută. Așteptăm să vedem. Eu nu știu, de exemplu, de ce Facebook-ul valorează cât valorează. Habar n-am. Nu înțeleg cum se monetizează. Nu înțeleg de ce pune lumea miliarde pe Facebook. De ce mizează banii ăștia? Habar n-am. Aștept să văd cum Dumnezeu lucrurile astea se transformă în business undeva. Cred că o să vedem, ar trebui să vedem destul de curând. Dar acum e, mie îmi se pare cu bușbuim așa. Și poveștile încă funcționează. Nu m-aș duce atât de hotărât să fac numai demo-uri side by side, cum se cheamă, Procter & Gamble. N-aș face numai Procter & Gamble. Am înțeles. Dragă Liviu, vine părerea ta. Am o listă destul de lungă. Am făcut-o... Eu am fost plecat din țară, am fost în Australia și acolo m-am redescoperit. Înainte să plec, credeam că nu sunt prea român. Când am ajuns la România, am dat seama că sunt foarte român.
prin contrast cu australieni care sunt opusul nostru. Ei sunt foarte optimiști, foarte veseli, nu au avut o preliniște în viață, pe ei sistemul îi stimulează, țara iubește, toți sunt pozitivi. Expresia lor națională este no worries. Auziți? Expresia lor națională este no worries. Este opusul nostru, ca oameni. Noi avem toate motivele din lume să ne îngrijorăm. Și m-am întrebat de ce românii sunt atât de sumbri și atât de pesimiști față de australieni. Și cred că o posibilă explicație, rog, domnul profesor să mă ierte, nu este un studiu, este o observație personală, este că noi suferim de ce existăm. Deci, într-un fel, suferința ne motivează și ne hrănește să continuăm. Am foarte multe exemple. Știrile de la TV. De ce sunt pline de violuri, accidente și crime? Pentru că asta cer oameni. Pentru că asta face audiență. Dacă n-ar fi făcut audiență, n-ar fi existat, e simplu. Ce filme au fost premiate? Filmul cel mai premiat făcut în România? 4 luni, 3 săptămâni, 2 violuri și un avort. Deci ne pricepem foarte mult la suferință. Moartea domnului Lăzărescu, chiar și comediile sunt triste, pline de suferință. Categoriile sociale, adică categoriile de oameni în care aveam încredere. Biserica, armata, explicația ar fi că sunt meserii grele, mă rog, nu biserica. Biserica o asociem cu suferința pentru că noi avem o biserică tristă. Ortodoxia este o biserică tristă, nu e veselă, nu ne bucurăm când mergem acolo. E tot sumbru, totul este serios, parastase, mormântări, chiar și când te duci la comunie, stai 2 ore în picioare și te chinuie. Nu e ușor, trebuie să suferi. Suferința te înconjoară și te trăiești din ea, te adune energia din ea. De ce avem încredere în armată? Pentru că armata e o meserie grea, pentru că suferă oamenii, pentru că mor în războaie, pentru că suferă când îți desfundă strada la inundații și tu nu suferi. Și mai nou a apărut o altă categorie în care România au încredere, agricultorii. De ce avem încredere în agricultori când noi luăm mere din Turcia? Singura explicație este că este o meserie grea în care oamenii muncesc din greu și suferă și din pământul ăla scot lucruri minunate. Asta e singura explicație pe care o găsesc. Sportul național este fotbalul. Sportul la care nu câștigăm niciodată. Deci, ne place să suferim. De ce nu este basketul, unde câștigăm din când în când? Păi n-avem motive să suferim. Ia să vedem reclamele, cele mai viralizate anul ăsta. Cea mai viralizată reclamă este cea cu Maia Morgenstern, care își smulge cercelul împreună cu urechi. Sau Dragoș Bucur, care își smulge cu patentul dinții. Deci, empatizăm foarte mult cu suferința, o simțim aproape. Este, nu suntem un popor vesel. Oricât am încercat să spunem, românii voi sunt optimiști, vesel, nu există. Reclamele cu oameni optimiști nu cred că funcționează în România. Decât dacă le dai un twist în care să le apropii de realitate. Altfel, sunt din altă planetă, sunt alți oameni, sunt din Australia, sunt din Germania, nu sunt de la noi. Alte reclame, un gust puternic ca viața de român. Umorul românesc, nu spun de el, este un umor cinic. Haz de necaz. De necaz. Cuvântul care nu există decât în limba română este cuvântul dor. Cuvântul dor, nu cuvântul veselie. Alte expresii românești. Și de fi să mor în câmp de mohor, nu spun că o să stăm să murim. Până la urmă fac eu ceva în ultimul moment, dar până atunci mai lasă-mă puțin. Mai lasă-mă puțin să supăr. Expresia să merge și așa. Păi de ce merge și așa? Păi dacă punem bordura aia perfect, în ce ne mai împiedicăm? În ce ne mai rupem roata? Cum mai putem să suferim după aia? Să moară și capra vecinului, evident. Și așa mai departe. Ce mai avem aici? Cărțile copilăriei noastre. Noi suntem așa pentru că de la început am fost tratați cu șocul. Care sunt cărțile copilăriei? Capra cu 3 ies. De ce 3 ies? Sfârșesc cu capetele tăiate. În manualul meu de citire era o poveste cu fata cu gâsca lila care sare în aer aruncată de nenți pe pod. Copilul care se ascunde într-o sperietoare și e împușcat de nenți. Prietenul lui Ștefan cel Mare, pe vremea când era mic, care moare ucis de săgețile tătarilor.
Toate poveștile din cărțile noastre sunt pline de suferință. Noi suntem crescuți în filozofia suferinței. Nu știu, ne înconjurăm de ea, parcă ne... Într-un fel și țara asta, așa cum e, și sistemul care nu ne stimulează, nu ne ajută, nu ne recompensează, într-un fel, suferința ne ajută pentru că succesul e cu atât mai bine primit, cu atât mai rewarding, cu cât suferi mai mult ca să ajungi acolo. Dacă un lucru e ușor de făcut, parcă nu simți că ai o satisfacție. Dar dacă e greu de făcut și trebuie să faci un lucru pentru prima dată și trebuie să te luți cu toată lumea împotriva sistemului, ai cu atât o satisfacție mai mare. Deci, suferința, într-un fel, e un motor de progres în România. Nu neapărat un cârdic care te trage înapoi. Cam asta am vrut să spun. Am notat niște lucruri din studiu, că românul doar când a ajuns la fundul sacului, acționează. Ea a obișnuit cu suferința, normal. Românul este un supraviețuitor, deci suferința supraviețuiește suferinței. Românii își unesc slăbiciunile, nu forțele. Pentru că românii sunt uniți prin lucruri negative, nu prin lucruri pozitive, ci prin suferință. Vai ce greu e. E foarte ciudat cum trăiesc românii dincolo. Am văzut cum sunt comunitățile de români de afară. Acolo nu ai motive să te plângi de sistem. Acolo nu sistemul îți cauzează suferință. Și atunci îți cauți alte motive de suferință. Și anume vecinul, care are o mașină mai bună, care are un salariu mai bun, sau încerci tu să-i cauzezi lui suferință, lăudându-te cu ce ai tu. Totdeauna se raportează unii la alții și este... E o altă lume. Nu, aici nu simțim chestia asta, pentru că suntem toți mulți, suntem mulți. Acolo sunt puțini și se văd și se concurează foarte mult. Cam asta e. Domnul Sarda, Sorin. Psta. Ce părere aveți? O părere foarte bună. Da. Nu, mi-a plăcut asta cu suferința, am zis, apoi mi-a plăcut să sufăr și să sufă român. Eu vreau să vă zic că, ascultând și ce povestea domnul profesor Michelescu și după aia ce au zis colegii mei, mi-a adus aminte că, cu ceva timp în urmă, am citit eu o carte, nici prima, nici ultima, dar se potrivește să vă povestesc despre ea puțin acum. E scris, între altele, pe mine m-a marcat chestia aia, pentru că citindu-o e aproape prin 1906, ceva în genul, la începutul secolului trecut. E greu să spun chestia asta, dar chiar era secolul trecut. Și e scrisă de ceea ce e considerat în istorie ca primul sociolog român, Dimitru Tărăghicescu, se numește, a apărut după Revoluție, că ulterior n-a fost reeditată din motive predominant, cum să zic, ideologice, în perioada comunistă, și a fost reeditată, cum vă spuneam, după 90. Se numește din Psihologia Poporului Român, sau Psihologia Poporului Român. Și acolo, domnul Tărăghicescu, în calitatea sa de sociolog gavan la lettre, ca să spun așa, face o analiză încercând să descrie caracteristicile poporului român. Și citeam acolo, e chiar simpatică prefața pe care o face acolo, care are vreo 150 de pagini, în care ultimul capitol este trăsăturile poporului român. Și în prefață chiar spune, zice, dacă doriți să aflați rapid lucrurile, treceți la ultimul capitol. Ceea ce eu am și făcut. După aia e o incursiune istorică și cu tot felul de argumente care justifică ultimul capitol. Foarte pe scurt, el definește că asta mă ardea, să văd și eu pe poporul român, să văd cum sunt eu. Și a fost super șocant că citeam, mă uitam pe geam, zic, wow, m-am întors în timp. Sunt cu 100 de ani în urmă. Deși eram în 1990 ceva. Nu se schimbase nimic, aveam impresia că el descrie în 1906, lumea în care eu trăiam în 1996, 90 de ani mai târziu. Spune foarte frumos că românii sunt o rasă occidentală cu obiceiuri orientale. Explicând el după aia pe zeci de pagini istorie cum ne-au influențat turcii, despre care vorbea și domnul Michelescu. Iar caracteristica principală a românilor, că asta mi se părea foarte importantă, spune Tărăghicescu că ei trăiesc sub semnul neisprăvitului.
Dar neisprăvitul nu avea sensul peorativ de acum, la 1906, și avea un sens cât se poate de pragmatic, lucru care nu se termină. Tot ce am ascultat acum, cumva, trimite spre neisprăvirea lucrurilor făcute de români. Începem cu multă impetuozitate și sfârșim extrem de puține if any, cum se spune mai nou în românește. Pentru că trăim în continuare sub semnul neisprăvitului, am eu impresia. Și tot ce se întâmplă în fiecare zi îmi confirmă lucrul ăsta, că suntem sub semnul neisprăvitului. E un fel de, nu știu dacă blestem sau doar o crudă realitate, sufă din cauza asta, dar cred că este în continuare foarte valabil. Asta odată, apropo de români, ci mâna în luptă, deci lucrurile se schimbă foarte puțin, ceea ce mă nemulțumește. Și un singur lucru vreau să-i spun, că aseară stăteam, mă gândeam, mult timp am fost, și acum sunt în continuare, frământat de disocierea asta între noi și ei, undeosebit din zona politică se întâmplă. Ei, însemnând ăia de acolo, nu fac nimic pentru noi, însemnând eu și restul lumii. De multe ori am parcă tot mai mult senzația că în întâlnirile astea, și de multe ori și în întâlnirile din agenție, suntem noi care vorbim despre ei, consumatorii. Și e fractura asta. Am senzația de multe ori că suntem aici un club super select de marțieni care vorbesc despre pământeni sau de oameni de știință care descriu comportamentul șoarecilor și cum să-i facă să mănânce mai bine. Dar noi suntem șoareci până la urmă. Ar trebui cumva să mai umanizăm puțin legăturile astea și întotdeauna am dorit, apropo de focus grupurile care mă terorizează și pe mine adevărat de multe ori, să fac un gen de focus grup în care să amestec consumatorii, cât de consumatori ori fie, cu oameni din agenție care asistă la focus grupuri, bineînțeles în spatele oglinzilor, comentând extrem de, cum să zic, mucios. Acid tot ce se întâmplă acolo. Nu, se pune în aceeași, să-i pun să nuacă împreună. Mulțumesc! Da. După cum am văzut, se pare în continuare că poporul român se mișcă greu, are obiceiuri urâte și cu toții vrem să scăpăm de ele. Și nu doar noi care suntem aici, cu toții vrem să scăpăm de ele. Luni mi-aș plăcut să fie toată lumea și luni la eveniment. Am mai avut niște studii și am văzut că fix românii care fac ceva, antreprenorii, sau cei care au spirit antreprenorial, sunt înțeleși ca nefiind români. Pentru că ei fac totul invers, așa cum românii nu fac, oamenii cu inițiativă. Și pe acești oameni aș vrea să-i consider mai mult români decât pe cei care nu fac. Un astfel de exemplu este Gabi Lungu, o agenție de PR, mică, care a luat multe premii, cele mai multe premii de PR, aș vrea să o aplaudați, vă rog. Este senzațional. A suferit, cum zice Liviu, pentru că erau buni, luau premii și clienții nu se îngrămădeau. Pentru că România sunt puțini cei care vin la tine că ești premiat și ești bun. Poți să faci România lucruri, nu? Mai da, poți să faci România lucruri și uite că noi am arătat că românii poate să iasă chiar și din punct de vedere comunicare în lume și să obțină rezultate foarte bune. Am luat multe premii, poate cel mai important este, apropo de obsesia românilor pentru topuri, e că dincolo de premii ne-am clasat într-un top, respectiv ne-am clasat pe locul 13 în lume din punct de vedere creativitate în domeniul nostru, în relații publice. Suntem în topul ăsta, în top 15, cele mai creative agenții din lume, alături de cele mai mari rețele internaționale, care pentru a fi în acest top au avantajul că ele cumulează punctele obținute de toate birourile lor din lume. Apoi eu am o firmă de 14 fete, adică atâta suntem noi. 14 fete. Mă surprinde foarte tare că sunt aceeași scenă cu Bogdan și cântăm în Bogdan. Că noi așa, am avut o trupă împreună. Așa. Noi suntem o firmă de 14 oameni, 14 fete, media de vârstă 27 de ani.
Facem multe campanii, dar cam cât de multe campanii să-ți iasă cu 14 oameni? Cât de mult business să poți să îndești în 14 oameni? Adică vă dați seama, facem câteva campanii pe an. Ca să putem să ajungem pe locul ăsta 13 în lume, ne-am făcut și noi un calcul acum, după ce ne-am minunat că suntem în top, avem peste 70% campanii premiate. Deci peste 70% din tot work-ul pe care noi îl facem în fiecare an este premiat la competiții locale sau internaționale. Vreau să vă zic, apropo de români și românism, cum am reacționat noi când am aflat că suntem pe locul 13 în top. În primul rând, asta este în premieră, nu știe nimeni, noi ne-am lăudat cu locul ăsta 13 top, în primul rând că nu l-a aflat nimeni. Deci, deși există foarte multe publicații de media și advertising în România, nu s-a sesizat nimeni că, mă înțelegeți, o agenție din România e pe locul 13 într-un top internațional. Nimeni nu s-a sesizat. Noi înșine, la agenție, am citit cu maximă curiozitate raportul despre Creative Index. Este primul creative, evaluare a creativității în PR. În advertising există The Gun Report, pe care toată lumea în advertising îl știe. Foarte mulți marketieri știu de acest The Gun Report. Acum, început cu anul ăsta, se face și Creative Index în industria de PR. Exact același sistem ca și The Gun Report, pe sistem de puncte pe care le acumulezi conform premiile pe care le iei la diferitele competiții doar internaționale, cele mai mari din lume. Bun, deci a apărut acest raport. Noi l-am citit cu foarte mare atenție în agenție, l-am discutat, vă zic. Deci l-am discutat în septembrie, așa. Nu ne-am prins o lună de zile că suntem în top. Deci nu ne-am prins. Noi ne-am uitat, am citit raportul. Ne-am uitat așa și la diversele top-uri pe care le puneau ei în Creative Index. Top 15 cele mai creative agenții din lume. Ne-am uitat și noi acolo, am văzut primele locuri, 2-3. Am zis, băi, uite, aici trebuie să ajungem și noi undeva. După aia ne-am uitat la cele mai frumoase campanii și așa mai departe, da? Sincer, nu ne-am uitat niciodată și la locul 14, 15, acolo 13. Nu ne-am uitat. Ne-am prins peste o lună că suntem în acest top. Cu toată sinceritatea. A prins o colegă de-a noastră când am citit despre cealaltă firmă independentă, cum suntem și noi, aflată în top. Deci doar noi și cu o firmă din Suedia suntem agenții independente în acest top, în rest numai rețele internaționale. Și la un moment dat, cei de la The Holmes Report care fac acest Creative Index au scris un articol despre firma din Suedia. Și citind noi despre firma din Suedia, am reluat topul și ne-am prins că undeva pe locul 13 e o agenție de practice. Românii au, nu știu dacă se zic bun simț sau deja complex de provincial. Provincial comparativ așa cu cei din capitală, din Europa. Prima noastră reacție, apropo de acest top, a fost să vorbim cu organizatorii, să vedem dacă The Practice suntem noi sau nu cumva, e vreo altă companie cumva care se cheamă tot la fel și asta a fost reacția noastră. N-ar trebui să fie așa. Și eu, apropo de ce s-a discutat până acum, vin totuși din alt domeniu. În relații publice, deși ne interesează foarte tare cum este consumatorul final, cum sunt românii, noi, în relații publice, vorbim cu lideri de opinie. Care, da, așa se face, că liderii de opinie sunt un pic mai cumoți. Adică sunt un pic mai elită decât masa, nu sunt chiar masa, sunt cei ca noi. Sunt marțienii care judecă un pic pe șoareci. Că asta e realitatea. Noi avem sarcina frumoasă, pe de o parte, ingrată, pe de altă parte, de a vorbi cu aceste, să le spunem un pic elite, da? Sau cu oameni peste masă, peste medie. Și a le convinge cumva să ducă mesajul mai departe către mase. Problema de traducere, așa cum s-a vorbit mai devreme, de traducere de română-română, le revine mai degrabă acestor oameni, acestor lideri de opinie, decât nouă. Noi vorbim cu oameni ca noi. Nouă ne-i mai ușor să interacționăm cu acești oameni. Din experiența iară, a mea personală, n-am un studiu, elitele sunt altfel decât marea masă. Oamenii peste medie sunt supărați de media asta pe care tot o auzim, pentru că suntem peste medie. Ne deranjează să citim ce citim, să vedem cum reacționează marea masă a românilor. Oamenii ăștia peste medie sunt
supărați că am ajuns să avem complexul ăsta al provincialului și că nu știm să ne purtăm succesul cu mândrie și bucurie, cum o fac alte nații. Românii ăștia cu care vorbim noi peste medie vor toți în străinătate și s-ar duce mâine în străinătate dacă ar primi un job bun. Românii ăștia mor de nervi că, nu știu, nu fac vacanțe în România și nu le prefer în niciun caz. Pleacă ori de câte ori pot în străinătate. Îi deranjează foarte tare că tot din cauza masei nu reușesc să obțină un permis de muncă ușor și că sunt puși în aceeași mare oală cu marea masă. Românii ăștia peste medie cu care noi vorbim sunt altfel. Își vor prețuiesc mult mai mult autenticitatea. Mă bucură să văd că și marea masă prețuiește autenticitatea, dar eu cred că marea masă încă este foarte ușor de păcălit cu aparența autenticității față de românul peste medie, față de elite care prețuiește cu adevărat autenticitatea și nu mai vrea bullshit sub nicio formă. Cam atât am vrut eu să vă spun. Mi se pare trist, deși amuzantă, nu știu, poate povestea noastră, cum ne-am prins așa după lume de top, e trist că suntem așa, e trist că nu ni s-a părut firesc să fim în topul ăla. E trist că trebuie să verificăm, sincer, bine, da, ne-am închipuit că suntem noi, dar am simțit nevoia să verificăm, ne era teamă că o să ne lăudăm și că după aia, dacă nu o să fim noi. E foarte trist că noi, cumva, românii peste medie, nu știm să... Adică suferim, la un moment dat Aneta spunea, cred că tot la zilele Biz anul trecut, de povara pe care co-brandingul cu statul român o are pentru românii buni. Da, e adevărat. Și noi tocmai am simțit-o și noi pe pielea noastră. E foarte bine, da, ieșim cu mândrie în lume, se pot face lucruri, dar e trist cumva că nu știm să... Adică trăim bucuria asta întotdeauna cu un pic de suferință, cu un pic de îndoială, cu un pic de neîncredere. Da, mulțumesc, Gabi. Așa cum am vorbit și luni, și eu trebuie să mă duc cu ceare, că nu pot stau jos. Antreprenorii se răzgătesc. Toți într-un fel sunt antreprenori aici. Nu? Avem o datorie cu toții. Pentru noi, pentru copiii noștri, pentru țara asta, să facem naibii ceva. Să nu mai stăm să așteptăm de la cineva. Și oamenii, câțiva, puțini, mulți, de unii știm, de unii nu știm, au început să se miște. Se vede. Și datoria noastră, și în special a publicitarilor, este să găsească acele butoane, și a dintre de research, și a sociologilor, și a antropologilor, acele butoane pe care să știm să apăsăm pentru români, să-i schimbăm, să-i trezim. Noi ne-am asumat acest drept cu revista și această datorie și ne chinuim să educăm, deși nimănui nu-i place să fie educat. Nimeni nu crede că ăla e mai deștept ca el, așa cum a spus Florin Ilie de la ING. Toți suntem mai deștepte decât ceilalți. Eu sunt mai deștept decât toți. Știți cum ziceam. Așa credem noi românii. Și nu e așa, deloc. Și aș vrea să vă gândiți, doamnă publicitar, care credeți că ar fi butoanele pe care ar trebui să apăsăm la noi? Ce ar trebui să facem noi? Și Gabi, că ești Gabi. Să trezim un pic mămăliga asta și să mișcăm un pic lucrurile mai repede. Și până vă gândiți, să invit pe Alina Stefan de la Ipsos Research să ne arate ce tipologii de reclame vor români.